Draga mea iubită, Da. tu o să fii nora mea. Da, abia aștept. Vreau să ne înțelegem. Da? Da. Vreau să ne înțelegem. Da. Și eu. Foarte mult vreau. Mă bucur. Sper să ne Pentru înțelegem. asta eu am 3 reguli. 3. Doar 3 reguli am. Da. Care te rog frumos să le respecti. Bine? Sigur. Mi se pare normal, da. Mi se pare Prima, normal. când mă vezi cu cocul în spate, sunt foarte bine dispusă. Cocul ca și păr. Părul prins în coc. Bun. Sunt foarte bine Da. dispusă, râdem, glumim. Tot e ok. Da? Da. Când mă vezi cu cocul sus, Da. sunt supărată. Mm. Îmi dai pace. Mă lași în pace, bine? Și a 3-a regulă. Când mă vezi cu cocul aici în frunte, Da. în față, să fugi din fața mea că e dezastru. Am înțeles. Da? Mă bucur. No, foarte Deci bine. astea sunt Atâta. regulile, dacă le respect, ne înțelegem Exact. ca noră și soacră. Exact, Bun. exact. Bun. Tu ai ceva să-mi spui? Da, da. Mai am și o regulă. A, una e ok Una atunci. simplă Dacă și e una bună. e ok, da, Una sigur. simplă și